Bună, Rac, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este citirea ta, în care vom explora, bineînțeles, energiile tale, dar înainte de a începe cu etalarea crucea celtică, folosind cărțile de tarot, vreau să văd pentru tine ce vine din partea acestui oracol al frunzelor de ceai. Frunzele de ceai ce au să îți transmită pentru Zodia Rac. Te rog, Spirit, transmite-mi mesajele potrivite pentru Zodia Rac. Ok, avem câteva aici. La baza pachetului avem această umidă ce îți transmite că lucrurile nu vor fi întotdeauna sau nu vor sta întotdeauna astfel. O schimbare vine înspre tine. Interesant. În acest card ți se transmite că urmează o perioadă de frustrare și de lecții de învățat și mai tot timpul avem și câte o lecție de învățat. Poate fi în legătură cu cineva care te poate obliga să faci ceva ce tu nu îți dorești sau își dorește să te forțeze cumva, o persoană care nu se gândește la liberul tău arbitru. Și în ce urmează aici văd cineva care va ieși, văd acest sicriu. Asta nu înseamnă că prevestește moartea cuiva, în niciun caz. Nici cărțile de tarot și nici aceste oracole nu prevestesc așa ceva atât timp cât voi nu vă așteptați la lucrurile astea. Dacă e o persoană bolnavă în viața voastră, dacă e o persoană mai în vârstă care se pregătește pentru această trecere din această viață aici pe pământ, da, e posibil. Dar atunci când nu e cazul, nu vă gândiți la ce este mai rău, gândiți-vă la faptul că acest sicriu prevestește o schimbare și schimbarea am avut și aici, nu? Cu acest card Omida. Cineva va ieși din viața ta la sfârșitul acestei situații sau unei situații din viața ta. Da, posibil această persoană care încearcă să te determine să faci ceva anume fără voia ta. Hai să văd care este situația din tarot, ce vrea să spună tarotul cu situația prin care treci tu acum. 8 de spade. 8 de spade este o carte de multe ori a frustrărilor. De multe ori și poate fi în legătură cu ceva în dragoste, în legătură cu familia ta iarăși. Gândești mult și poate prea mult la această situație. O anumită frustrare, simt să spun. Nu știu dacă mânie, furie, dar frustrare în legătură cu cineva din mediul familial, din apropiații tăi, o persoană care sau pe care pot să spun că o iubești, o îndrăgești, îți aduce împlinire și în același timp ceva te nemulțumește aici în situația de față. Care este blocajul aici? Deși până și acest card, blocajul, avem pajul de bâte și 9 de cupe la baza pachetului. Poate fi faptul că, nu știu, aveți un copil Știi cum mă mai vine acum să
prezinti energia de aici, din cele două cărți, din situația ta și acest blocaj pentru această situație. E ca și cum ai o anumită pasiune și îți dorești ceva foarte mult, dar există foarte multe lucruri din exterior care încă nu s-au aliniat cu dorința ta, cu pasiunea ta. Cumva încă sunt lucruri care se lucrează acolo în ascuns, în plan energetic. Încă sunt lucruri care se aliniază, planete sau ce știu eu. Încă mai e o nevoie de a aștepta pentru această dorință a ta. Poate fi și așa. Ce ai tu în subconștient, ce ai tu în subconștientul tău pentru rac. Uite că au venit două cărți și am să le iau. În subconștientul tău văd această energie de parteneriat, poate cu un semn de foc, leu, berbec, săgetător sau, uite, văd și fecioara aici. Aceste suflete pereche și da, acest parteneriat poate fi unul care îți aduce pasiune, dar pasiunea poate fi trăită și pentru un anume proiect. Poți să te asociezi cu cineva pentru a duce un proiect mai departe, pentru a te dezvolta, pentru ceva ce ție îți aprinde focul interior și pasiunea și dorința. Da, poate fi să ai de a face de asemenea și cu un leu, berbec, săgetător, caz în care există acest parteneriat și această prietenie, poate fi pentru unii flirt cu doi de cupe, poate fi acel sentiment că aștepți să dai ochi în ochi cu celălalt, acel sentiment în care îi vezi ochii și îi vezi iluminându-se atunci când te vede. Poate fi. Și asta ai tu în subconștient. Deci există un parteneriat aici. În trecutul tău, ce lași tu în trecut, hai să văd ce lași tu în trecut, asul de monede. Asul de monede poate vorbi chiar despre o sumă de bani, un nou început, ceva, o oportunitate, poate din partea unui pești, uite, pentru că văd acest spânzurat aici, dar o oportunitate de a crește și de a ajunge la acel 10 de monede, pentru că da, eu pot să am o dorință, dar să fie ceva trecător și să nu fie aliniat cu ceea ce universul vrea pentru mine. În cazul de față, în trecutul tău, tu ai avut o oportunitate din partea universului, universul a întins mâna, l-a figurat, bineînțeles, și ți-a oferit această oportunitate de nou început pe care tu urmează să o crești, pentru care tu urmează să depui efort și să faci sacrificii în funcție de felul în care vezi tu lucrurile, în funcție de iluminarea care ți se acordă prin această, îmi vine să spun stagnare, dar nu e stagnare la propriu, nu e ca și cum ai fi blocat. Și chiar dacă ești blocat, ești doar pentru o perioadă, pentru că tu, în această perioadă de blocaj, tu câștigi iluminare și cunoști, știi cum e mai bine de făcut pentru tine, în acest caz, cu această oportunitate. Ce ai tu în conștientul tău, în gândurile tale? Asul de spade, multă claritate, mintea îți funcționează brici, ai anumite realizări, poate despre acest rege de spade, dar
Asul de spade poate vorbi de asemenea și despre comunicare foarte eficientă, foarte la obiect, obiectivă, clară, concisă, edificatoare, comunicare care să aducă claritate atât ție cât și celor din jur. De asemenea, regele acesta de spade te poate reprezenta și pe tine în mintea ta, fiind un foarte bun strateg, o persoană care deține adevărul, o persoană care sau căreia mintea îi funcționează brici și nu doar că îi funcționează, are parte și de înțelepciunea această persoană. Din punct de vedere intelectual, această persoană înțelege faptul că ceea ce oferă de fapt se întoarce la sine și înțelege că energia sa este foarte prețioasă și felul în care oferă celor din jur, de fapt vorbește despre sine și de fapt se întoarce la sine. Hai să văd în viitorul apropiat, ce ai tu în viitorul apropiat. De asemenea, poate fi și faptul că ai de a face cu un rege de spade, o persoană dintr-un element de aer, o persoană care are marcaje puternice pe Gemeni, Balanță sau Vărsător. Și îți dorește această comunicare cu această persoană. 3 de spade îl avem aici în viitorul apropiat. Și iarăși, e ceva în familia ta, e ceva în comunitatea ta, un picuț mai extinsă, poate, cu acest 10 de monede. Și am avut 8 de spade și 10 de cupe, pare mi se că era la baza pachetului, iar de data asta 3 de spade și 10 de monede. E ceva aici în familia ta, în comunitatea ta, ceva ce te consumă. Poate nu reușești să fii... sau cei din jur nu îți dau voie să fii ceea ce ești tu cu adevărat. Sau poate fi o percepție a ta, precum că cei din jur nu îți dau voie să fii ceea ce ești tu cu adevărat. Trei de spade vorbește despre durere sufletească, dar este și cartea iertării. Cumva, pentru a te elibera de această durere a inimii tale, de această frângere de inimă, tu e necesar să intri în acest proces de iertare. Și iertarea este un proces, e un proces de durată. Cine spune că da, mi-ai greșit, te iert. Da, sunt persoane care reușesc foarte ușor să treacă cu vederea peste anumite lucruri, dar lucrurile care cu adevărat ne dor, pentru a le vindeca, cer timp. Și iertarea cere timp. Ok, hai să văd acum în starea ta emoțională și în același timp și sfatul pentru tine în această perioadă. Ce avem în starea ta emoțională? 3 de bâte și 2 de spade. Îmi dă senzații. 3 de bâte vorbește despre expansiune, despre a-ți aștepta valul, cumva să fii pe val. E și o senzație de așteptare, dar îl avem împreună cu acest 2 de spade. Îmi spune mie că e necesar tu să blochezi ceva anume, să iei o anumită decizie, poate chiar să întorci spatele la ceea ce te rănește, la ceea ce nu te împlinește. Această situație cu 3-ul de spade. 3-3 poate fi important pentru tine iarăși. Mai vreau o carte pe acest 3 de bâte. De ce 3 de bâte în sfatul și starea ta emoțională? 7 de bâte, da, să îți trasezi limite, să întorci spatele și energia ta foarte concludent. Cumva asta
trebuie să întruchipezi tu. 7 de bâte vine după 6 de bâte, după acea reușită, după acea victorie. Și imediat după acea victorie avem 7 de bâte, personajul care trebuie să își apere poziția, trebuie să își apere reușita, pentru că există acele persoane care se gândesc ele că nu meriți de fapt să ai această reușită, iar tu trebuie să arăți în continuare că de fapt meriți prin a-ți apăra spațiul personal și prin a trasa acele limite care să îți fie respectate. Și bineînțeles vor exista și persoane care vor încerca să nu le respecte, persoane care în cele din urmă nu știu ce este respectul de sine, știm asta, dar și persoane care nu știu, pur și simplu încă nu au învățat că e necesar să respectăm spațiul personal al celor din jur. Ce avem în exteriorul tău, în energia care vine din exterior, ce avem în energia care vine din exterior pentru tine? 3 de cupe. Persoane care te sărbătoresc, prieteni și regina de cupe. Prietenii dragi, ieșit în oraș, poți să ai foarte multe întâlniri cu prietenii tăi. Pe lângă faptul că, da, tu trebuie să întorci spatele și să trasezi anumite limite celor din jur, să știi că există și oameni care te apreciază, oameni care îți sunt în colțul tău și te ovaționează așa pentru reușita ta. Pentru că tu ai avut parte de o reușită, ceva aici, care cumva acum a trezit acea nemulțumire, ca să nu o numesc altfel, în cei din jur. Acel sentiment precum că tu de fapt nu meriți, deși ai reușit cu forțele tale. 6 de bâte despre asta vorbește. Ce avem în frica sau speranța ta? Ce avem în frica sau speranța ta? Pajul de spade și regina de bâte. Regina de bâte poate însemna o persoană care pur și simplu decide să nu te lase în pace, pentru că nu este energia ta. Regina de bâte poate vorbi despre acel semn de foc, leu, berbec, săgetător, sau o persoană care își face temele în ceea ce te privește, o persoană care adună informații. Și cred că este în teama ta, nu cred că este în speranța ta. O persoană care, nu știu dacă e cineva specific sau reprezintă o comunitate, persoane mai multe, persoane karmice. Și asta e în frica ta. Hai să vedem ce vei obține pe final de perioadă. Ce vei obține tu pe final de perioadă. Ce va obține oracul pe final de perioadă. 2 de spade și vreau să mai clarific. Și din nou acest 10 de cupe. Ce blochezi tu? Și 2 de spade este și acel card al faptului că te afli între două lumi, cumva ești pe punctul de a termina ceva anume în viața ta și de a începe altceva și nu știi ce te așteaptă, nu știi dacă e bine să lași în urmă ceea ce de fapt și-a cam depășit rostul în viața ta și nu mai are sens să continui cu trecutul. De ce 2 de spade? De ce 2 de spade în rezultatul posibil obținut de tine?
Regina de spade. Îmi dă senzația și justiția, energie de balanță sau aer. Îți stabilești limitele și te și aperi, ți le și aperi cumva și ești pregătit să... Ești pregătit să folosești această spadă dacă vor fi persoane care nu le vor respecta limitele tale. Întorci spatele la ceea ce înseamnă durere. Și mai vreau o carte, foarte pe scurt, cu acest 3 de spade în viitorul tău apropiat. Ce e cu acest 3 de spade? Încă o dată, ce e cu acest 3 de spade în viitorul tău apropiat? Hierofantul. Poate fi un taur sau o instituție sau... Aș spune eu că sunt alte persoane din jurul tău, poate de la muncă, persoane care, nu știu, sunt nevoite să își înceapă acest proces de vindecare și asta datorită ție. Poate fi. Pentru unii dintre voi chiar poate fi. Și nu pentru că tu asta ai intenționat, poate undeva în trecutul tău, da, și cumva acum tu îți vezi de drumul tău, tu îți trasezi limitele tale, îți vezi de reușita ta, de succesul tău, pentru că tu ai avut parte de o reușită. Ceva aici în trecutul tău ți s-a oferit și ai știut să folosești această ofertă și să o crești. Acum însă sunt persoane în jurul tău care se simt provocate. Sunt persoane în jurul tău care se simt provocate poate de reușita ta, de succesul tău. Și pe final de perioadă cred că, nu știu, dar cred că definitiv vei bloca această energie care, dacă o lași să se strecoare așa în energia ta, în viața ta, te poate trage în jos. Deci atenție la acest lucru. Oricum, persoane sau o persoană va ieși din viața ta, o vei bloca. Ok, cam atât, dragul meu rac. Sper să rezonezi cu această citire. E un picuț cam specifică. Uite, văd și energia ta aici. Am văzut și Regina de Cupe anterior. Te mai aștept aici. Dacă rezonezi, nu uita să-mi lași o apreciere, să-mi lași un comentariu. Bineînțeles, dacă simți acest lucru. Pentru citiri personale îmi poți scrie pe adresa mea de e-mail și ne vedem curând. Pa, pa!